În această noapte, liniștea unui sat întreg urma să fie spulberată de un ritual pe care mulți îl credeau dispărut de secole. Totul a început cu moartea lui Petre Toma, un om obișnuit, până când mormântul său a devenit centrul unei investigații de poliție fără precedent. Nepoata lui a început să se stingă pe picioare. Spunea că Petre o vizitează, că îi simte suflarea rece. Sătenii au înțeles imediat. Petre nu se odihnea, devenise un strigoi. 6 bărbați s-au adunat în secret. Cu o furcă și un curaj născut din disperare, au mers acolo unde niciun om întreg la minte nu merge la miezul nopții. Cimitirul din Marotinu era acoperit de o liniște nenaturală. Cei 6 bărbați, rude ale fetei bolnave, au început să sape frenetic, nu după aur, ci după o confirmare a fricilor celei mai mari. Când pământul a fost dat la o parte și capacul sicriului a fost ridicat, timpul a înghețat. Petre Toma, îngropat de săptămâni, nu arăta ca un cadavru în descompunere. Martorii spun că fața lui era proaspătă, iar la colțul gurii avea urme de sânge cald. Atunci a început ritualul interzis. Cu o lovitură precisă i-au smuls inima din piept. Nu a fost un act de cruzime, ci unul de exorcism colectiv. Inima a fost scoasă și dusă la o răscruce de drumuri, unde a fost arsă până s-a transformat în cenușă. În tot acest timp, în sat, fata care se stingea pe picioare a simțit un fior rece. Cenușa a fost amestecată cu apă și dată fetei să o bea. Ultimul pas pentru a rupe legătura dintre ea și cel care o bântuia. Dar secretul nu a rămas îngropat. Câteva zile mai târziu, poliția română descindea în sat. Cazul a fost șocant chiar și pentru anchetatorii veterani. Profanare de morminte, asta scria pe mandat. Cei 6 bărbați au fost arestați, dar în fața judecătorilor ei nu au negat fapta, din contră. Au susținut cu tărie că au salvat o viață. Am făcut ce trebuia, spuneau ei. Iar cel mai bizar aspect, fata care fusese la un pas de moarte și-a revenit complet la scurt timp după ce a băut cenușa. Astăzi, mormântul lui Petre Toma este liniștit, dar întrebarea rămâne: câte astfel de ritualuri au loc în secret, departe de ochii poliției și ai presei? În satele uitate, usturoiul încă se pune la prag, iar tămâia încă arde la miezul nopții. Pentru că acolo unde știința nu are explicații, credința veche de milenii rămâne singura armă de apărare. Granița dintre lumea noastră și cea a celorlalți e mai subțire decât vrem să credem. Iar data viitoare, când vei auzi un zgomot ciudat la fereastră, într-o noapte cu lună plină, s-ar putea să nu fie doar vântul. Suntem noi singuri în acest univers sau trecutul refuză să rămână îngropat? Tu ce crezi? A fost o nebunie colectivă sau o salvare paranormală?